Doamnelor, am plăcerea și într-adevăr e prima oară când zic la târgul ăsta, onoarea, să lansăm astăzi un roman care poate fi considerat că a fost atins de aripa Capodoperei. Romanul se numește Laur și aparține scriitorului rus Evgeni Vodolaski. Evgeni Vodolaskin este un scriitor relativ tânăr raportat la momentul în care s-a apucat să scrie literatură. Anul acesta a împlinit 50 de ani și a început să scrie la vârsta de 40 de ani. S-a născut la Kiev, are studii serioase de medievistică, atât pe orientală, atât rusească, făcută la Kiev și la Moscova, cât și de medievistică occidentală și comparatism, studii pe care le-a făcut foarte serios în Germania, studii post-universitare, doctorale, 4 ani de zile cu intermitențe, a fost la Fundația Humboldt din Berlin, a publicat în Occident multe studii de specialitate. Laur este al doilea roman al domniei sale, a apărut la sfârșitul anului 2012 și a fost dintr-o dată o mare senzație, o revelație a literaturii ruse. La Frankfurt din 2013 se băteau editurile occidentale pe acest titlu, cu licitații nesfârșite. În Rusia, în momentul de față, a depășit 1 milion de exemplare, a luat cele mai mari premii rusești, pe cel mai important, Balshaya Kniga, l-a luat de 2 ori. De ce? Pentru că acest premiu pe literatură are 3 premii, 1, 2 și 3 și mare și premiul publicului, iar el le-a luat pe amândouă. În cariera mea de editor, și e o carieră foarte lungă, la 3 romane m-am entuziasmat. 3 romane scrise de autori necunoscuți, să spunem, mai tineri. Este vorba despre Klaus Atlas, Atlasul Norilor, de David Mitchell. Apoi a fost vorba despre Extrem de tare și Incredibil de aproape și de Istoria iubirii, de Nicole Kraus, Shafran Power și Nicole Kraus. Acesta este cel de-al 4-lea roman care m-a bulversat în timp de peste 20 de ani. Și cred că este unul dintre marile romane ale vremurilor noastre. Laur, de Evgeni Vodolaskin, care a fost tradus și invitații mei, invitatele mele și invitatul meu vă vor povesti, vă vor spune cum este această traducere. Adriana Liciu, este o traducere pe măsura acestui roman.